Radio Cur. Acum este 1 decembrie și la mulți ani România, cercetătorul Văsulian la, știți cum e, la Radio Cur, știi? Cum îi zice ăsta de Regis Long, după ăsta de Regis Blondie. Și na, la mulți ani România, să crești mare și, bă, ai o istorie foarte bună, foarte șmecher. România, țara noastră, deci în România avem pe șmecher acasă. Eu, cercetătorul Vaslui, ăla un host, nu știu ce, Andrei sau nu mai știu. Și, bă, cam altele, știi, da, cam altele radiouri se numea Kiss FM. Bă, mie drag de Kiss FM, aș vrea să fiu și host, știi, de la Kiss FM, dar mi-apucă de, știi, de Radio Cur. Că, na, că Radio Ziu mi-a dat afară, că nu mă știu. Și acum sunt la Radio Cur. V-am spus. Și, na, și v-am spus și de 25 noiembrie. Cred că habar n-am, că n-am nici dai de unde. Și o surpriză, dacă să vă spună când începe știrile. Sau începem acum. Haideți! Ascultați știrile Radio Cur. Știrile care ne cacă pe noi și știrile care ne contează. Și știrile care ne pișe pe noi și la alții și la voi. Știrile Radio Cur. Bună dimineața tuturor și bine ați venit la știrile Radio Cur. Eu sunt Ion Vaslui și vreau să vă spun că la mulți ani România. Și acum un rapper de 14 ani se numea Dosa Silviu a scos un album, se numea Magneziul. A spus și cercetătorul Văsulean, hostul vostru de la Radio Cur. Scuzați-mă, am surghiți. Și are, nu știu ce, cred că are 14 cântecele. Și este pe Top Gang Records și o să vă dea DJ-ul vostru, hostul vostru, cercetătorul Văsulean. Este fratele meu mai mare sau fratele mai mic, fratele mai mare. Și o să vă pun, nu știu ce, Magneziu sau Bot în Bot, Rupem de Tot sau cred că ție Bar la Dâng, care a creat Dosa Silviu, piesa de la albumul lui, noul albumul lui Magneziu. Și cam atât a fost. Asta a fost știrile de știrile Radio Cur și vă doresc un mult sănătos și de viață. Radio Cur, adică știrile Radio Cur, sfârșit. Așa, fraților, îi mulțumesc pentru fratele meu, Ion Vaslui, care ne-a prezentat știrile reale, nu ce-a spus pe noiembrie, că trebuie să învețe. Și nu știu ce, băgăm albumul de la Dosa Silviu. Haideți să ne băgăm și o să ascultăm ce vrei noi. Hai să băgăm primul lui, Magneziul. Haideți, bă, hai că vă nu vă place așa. Dacă vă place, o să le bag. Da, hai că le bag. Radio Cur. Asculți numai căcaturi. 10 Dosa Silviu, nou album, Magneziu, Top Gang Records, 2025.